Bună ziua tuturor! Sunt gata să încep să cos acest kit minunat, pentru că este potrivit pentru această perioadă. Floarea soarelui deja a înflorit, este splendidă și este potrivit pentru această perioadă de vară. Este un kit nou și pentru mine, nu am mai cusut așa ceva până în acest moment. Pânza este diferită față de ce am cusut eu până acum. De asemenea, este un kit care se coase numai cu jumătate de cruciuliță și din nou nu am experimentat acest lucru. Am mai cusut, am mai folosit acest punct, însă nu pe astfel de kituri. V-am prezentat deja acest punct, jumătate de cruciuliță, într-un videoclip anterior, tocmai pentru că am vrut să mă asigur că înțelegeți ce explic atunci când eu voi coase și de asemenea să înțelegeți modul meu de a coase acest punct, de a gândi, pentru că eu atunci când cos mă raportez la punctul pe care îl folosesc. Sunt momente când este posibil ca modul meu de exprimare să vă nelămurească, să nu înțelegeți exact la ce mă refer, pentru că și eu am observat că folosesc uneori anumite direcții de coasere sau mă explic într-un fel anume în care nu se înțelege foarte clar dacă mă refer la direcția de coasere sau la direcția punctului. Așa, dacă voi aveți anterior aceste filmulețe în care vă explic punctele pe care le folosesc, mă gândesc că vă va fi mult mai ușor să vă dați seama la ce mă refer concret în timpul coaserii, pentru că sunt preocupată de ce am eu de făcut aici, de ce trebuie să cos și poate uneori îmi mai scapă anumiți termeni sau folosesc anumite cuvinte sau mă exprim într-un fel anume în care poate nu este foarte clar pentru un începător îndeosebi. Chiar dacă se întâmplă vreodată să nu înțelegeți ceva, oricând puteți să mă întrebați în comentarii. Dacă vă este clară teoria, practica la fel ar trebui să fie foarte simplă și deja să știm ca bază de unde să pornim și unde ar trebui să ajungem. Acest kit l-am prezentat deja într-un unboxing. Acolo v-am pus și locul de unde eu am achiziționat nu doar acest kit, mai multe kituri, adevărat, dar este o firmă pe care eu nu am mai întâlnit-o până acum, Gobelin L. Nu mi este deloc cunoscut această firmă, am mai văzut și alte kituri, însă nu știu prea multe informații despre această firmă. Din ce observ așa, din ceea ce am regăsit eu în kit, sunt produse de calitate. Pe pânză avem niște coduri și sunt două firme de renume, DMC și Anker. Avem codurile la fiecare culoare. Este clar că dacă noi nu am avea ața în kit, am putea să achiziționăm aceste culori foarte ușor după aceste coduri. Culori avem, sunt exact 8 culori, 8 coduri. În kit eu am avut și ață și îmi place că este o ață de bumbac. Se vede că este un bumbac de calitate, este mercerizat, are un luciu frumos, plăcut. La atingere nu este chiar foarte, foarte moale, este puțin aspru, dar cu siguranță este potrivit pentru acest tip de pânză. Dacă ar fi mai moale firul, poate nu s-ar potrivi concret acestui tip de pânză. De aceea mă gândesc că fiecare kit este gândit în așa fel încât să se potrivească și ața cu pânza și pânza cu ața. În instrucțiuni ni se menționează foarte clar că trebuie să se coasă cu jumătate de punct de cruciuliță. Pe imagini la fel regăsim modul de coasere. Acul aici, în această imagine, este cu vârful în punctul deja următor, dar direcția se vede foarte clar că este de la stânga către dreapta, iar aici firul unde iese a fost din stânga, acul a intrat în partea dreaptă, iar vârful din nou a fost introdus în următorul punct din stânga. Acesta este pasul întâi. Pasul al doilea este atunci când se
face trecerea de la dreapta către stânga. Dacă aici am cusut de la stânga către dreapta, aici de la dreapta către stânga. Și bineînțeles că se începe din punctul din dreapta, se intră către partea stângă, punctul din stânga, și apoi din nou se intră în partea dreaptă, cum ar veni a punctului următor. Iar aici este o imagine care arată cum se încheie și cum se face trecerea firului pe sub punctele deja cusute pe spate. Deci putem să recunoaștem foarte ușor acest punct și după aceste imagini, nu trebuie neapărat să ne menționeze. Ceea ce se regăsește în kit este redat aici în mai multe limbi. În română nu avem nimic, dar avem engleză și sunt mai multe limbi pe care putem să le înțelegem. Este menționat doar ce avem în kit, conținutul kitului. Ne scrie pe 1 că reprezintă rândul întâi, pe 2 rândul al doilea, pe 3 pe spatele lucrului și cum să încheiem ața. Ne mai este menționat faptul că este necesară supravegherea unui adult, pentru că acest kit conține și un ac. Este un ac într-adevăr cu vârful bond. Este ceva mai mare tocmai pentru că și găurile pânzei sunt mai mari. Dacă scoase un copilaj, de exemplu, bineînțeles e nevoie de supravegherea unui adult pentru a nu se răni. Avem informații despre dimensiunea pânzei, dimensiunea designului a imaginii, care este de 14 pe 18 cm, iar pânza are dimensiunea de 20 pe 25 de cm. În acest kit vedem că avem fir 100% bumbac și este un lucru extraordinar, pentru că în perioada aceasta, cum este caniculă și este foarte cald și mâinile transpiră, ar fi mai greu de cusut, așa cum de exemplu am observat în alte kituri că sunt niște fire din acril, sunt mult mai groase și automat sunt și călduroase la mână și este destul de dificil de cusut cu ele. Deci din nou ne putem adapta coaserea și în funcție de anotimp. Până acum n-am cusut alte kituri și să folosesc alte fire, dar mi-am dat seama că totuși pe căldură este mai greu de suportat un alt tip de fir decât cel de bumbac. Chiar și cel de bumbac oferă o anumită căldură la mână, dar aminte alte tipuri de fire. Dacă nu se menționează, înțeleg că noi trebuie să coasem cu firul întreg. Automat îmi dau seama de acest lucru, pentru că și pânza este destul de rară, are găurile foarte mari și este clar că nu va fi nevoie să le separăm. Dar pentru un începător ar fi minunat dacă ar fi menționat acest lucru, pentru că un începător nu are de unde să știe decât să testeze, și ca să testezi e clar că îți mai ia timp să mai stai și să testezi și nu este tocmai la îndemână. Dar se vede foarte clar că totuși firul, dacă este să-l punem pe lângă pânză, putem să vedem că se acoperă foarte bine pe diagonală pânza și că nu este nevoie să-l separăm. Dacă l-am separat firul, ne-ar ieși foarte rar. S-ar vedea pânza. Și noi nu vrem să se vadă pânza, ci doar firele pe care noi le-am cusut. Frecvent întâlnim ca ața noastră în kit să fie prinsă în felul acesta. Toate culorile sunt legate, sunt prinse așa unele de celelalte ca să nu se piardă. Noi desfacem acest nod și după aceea luăm firul cu care dorim să lucrăm. Înainte de a ne apuca să coasem, bineînțeles, analizăm modelul, vedem ce culori avem, vedem și cum sunt culorile aței. Ăsta este primul pas pe care eu îl fac. Să mă uit la culorile de pe pânză și să văd dacă într-adevăr seamănă sau sunt diferite față de culorile din kit. La prima vedere, văd că aceste culori sunt chiar foarte, foarte asemănătoare.
că acul intră cu ușurință prin aceste găuri. Chiar și urechea acului, deși puțin trebuie să tragă atunci când este urechea, pentru că e chiar fix puțin pe gaură, dar intră foarte bine, deci nu sunt probleme la capitolul ăsta. De obicei, dacă mi se pare ceva în neregulă cu acul, îl schimb. Am ace de diferite mărimi și pot să-l schimb foarte ușor, dar este bun cel din kit. Sunt și kituri unde primesc ace care nu-mi plac și de aceea, înainte de a coase, verific și acul dacă sunt mulțumită de el. Culori închise avem pe acestea: maro mai închis, verde mai închis. Clar că pot să încep cu acestea două, ori cu verde, ori cu maro. Verde închis îl am aici și văd că într-adevăr este la fel ca și culoarea de pe pânză. Maroul mai închis îl am aici și într-adevăr văd că seamănă foarte bine cu culoarea de pe pânză. O mică diferență, într-adevăr este o idee în muline mai deschis decât pe pânză, dar cred eu că atunci când voi coase va fi mai închis, pentru că de obicei așa se întâmplă. În muline pare o idee mai deschisă, e foarte mică diferența. Văd că sunt foarte multe culori, dar nu seamănă între ele. Întotdeauna, la un moment dat, cu cât căpătăm mai multă experiență și coasem mai multe kituri, facem cumva și comparație între ele, automat, n-avem cum să nu comparăm. Și de aceea ultimul kit cusut a fost Felicitarea de Paște, chiar dacă aceea am cusut-o cu punct de goblen, totuși raportându-mă la nuanțe și la culori, acestea se deosebesc mult mai bine. E adevărat că și pânza este mult mai rară, adică ochiurile sunt mult mai mari. Pânza de la Felicitare a fost foarte deasă. Pledez pentru acest tip de pânză când este vorba de un începător. Eu am avut acces pentru prima dată la o pânză foarte deasă. Nu mi-a spus nimeni atunci că există și alte tipuri de pânză, nu știam, n-am știut, am aflat peste mulți ani și totuși îmi dau seama că nu mi-a fost imposibil de cusut și cealaltă pânză, dar eram mai tânără, ochii mei erau mai sănătoși, mai buni. Acum, clar că atunci când cos acel tip de pânză foarte deasă, ochii mei obosesc mai rapid și îmi dau seama de diferență. Aici ochiurile sunt mult mai aerisite și le pot vedea mai ușor. Se vede că și pânza aceasta are câte două fire, și verticale și orizontale. Dar sunt foarte apropiate aceste două fire, nu există niciun spațiu între ele, decât foarte puțin se observă. Sunt mult mai apropiate față de pânza pe care eu v-am arătat-o la jumătate de punct de cruciuliță, când v-am exemplificat punctul. Acolo pânza se vedea că are un spațiu aici între aceste fire. Diferența nu este foarte mare, dar totuși se vede foarte puțin că aceste fire la această pânză sunt puțin mai apropiate. Ochiurile, din ce îmi dau eu seama, așa sunt la fel. Deci este pânza de aceeași dimensiune. Găurelele sunt la fel. Nu scrie pe pânză dacă este un anumit tip. Fiind și firme diferite, nu știu dacă într-adevăr sunt diferențe între tipurile de pânză. Am acest mostrar cu tipurile de pânză de la firma Pudemas. Dacă ar fi să mă iau după ele, pânza ar fi aceasta de tip B. Adică de 4 ochiuri pe centimetru. Și dacă suprapun așa, văd că aceasta este pânza. Bineînțeles că acest mostrar este pentru pânzele, pentru goblenul imprimat. Chiar dacă este o altă firmă, acesta este tipul de pânză, de-aia mă gândesc că nu există mai multe tipuri de pânză B sau
de la firmă la firmă. Deci aceasta ar trebui să fie. Și se vede că este la fel de deasă ca aceasta. Pe acest mostrar ne este menționat că se coase cu firul de muline întreg. Deci este clar că nu putem să coasem altfel decât așa, pentru că nu se acoperă pânza dacă folosim mai puține fire. Așa că revenind la firele acestea, eu mă voi strădui să păstrez egalitate în timpul coaserii. Folosesc punctul jumătate de cruciuliță, deci depinde și cum voi coase ca direcție, dar înclinarea va fi la fel ca la punctul de goblen și la fel trebuie să acopăr aceste fire unde sunt colorate cu acea culoare. De exemplu, aici eu nu voi mai coase cu această culoare pentru că firul acesta este doar aici în părți colorat, dar pot în același timp să și decid dacă vreau sau nu să-l cos. Da? Deci voi veni oblic în funcție de cum am eu de acoperit. De exemplu, aici acopăr stânga de aici, stânga-dreapta, stânga-dreapta. E adevărat că dacă voi coborî, o voi lua din dreapta către stânga, dreapta-stânga. Dacă voi urca, voi lua din stânga-dreapta, stânga-dreapta. Deci aici nu cred că mai este nevoie să vă explic cum se coase acest punct. În foarte multe momente sunt locuri unde pot fi subiective acele puncte. Depinde dacă e un punct alăturat și pot să-l cos, îl cos, dacă nu, nu. În mare, din ce văd eu, pânza este imprimată foarte bine. Se vede foarte clar unde trebuie să coasem punctele. Aici, aici, aici. Se vede clar că sunt 3 puncte, da? Pentru că nouă ne este cuprinsă acest fir 1, 2 și 3. Da? Dacă eu îmi gândesc tot timpul acest pătrat format din cele 4 puncte, eu îmi dau seama și câte puncte trebuie să cos. Deci aici am 3. 1, 2, 3 fire. La fel și pe aici. 1, 2, 3. Sau aici, de exemplu, am un fir, 2 fire, iar pe acesta pot să-l consider ca fiind al 3-lea, să-l cos cu această culoare de maro sau să-l cos cu alb. Din nou, sunt locuri în care putem să ne decidem concret și în funcție de cum vin ele, punctele cusute la momentul respectiv și în locul respectiv. Pe spate se vede foarte puțin așa modelul, cum au fost imprimate culorile pe față, dar la final vom avea și un model aici pe spate. E adevărat că folosind punctul jumătate de cruciuliță, aspectul va fi diferit față de un goblen. Dar bineînțeles că ni se va vedea și se va înțelege modelul și pe spate. Pentru a putea coase va trebui să folosesc o ramă și singura ramă gherghef pe care o am liberă este aceasta și este exact fixă, vine modelul exact fix pe această ramă.
dar din ce am observat este suficient de potrivită cât să-mi încap exact modelul în așa fel încât să pot să cos. Voi prinde cu niște pioneze și după aceea o să mă apuc să cos modelul. Acesta este cel mai dureros pas când trebuie să împing aceste pioneze, dar zic eu că am reușit în mare să fixez cât se poate de bine. Fiind fix pe fix pânza, dacă va fi nevoie aici la final, de exemplu, și nu reușesc să mă încadrez să cos, voi putea desface și voi coase la final, unde va fi nevoie pe margine. Dar zic eu că în mare pot să cos. Aici, de exemplu, am fixat această pioneză chiar aici aproape de model, nu mi-am mai dat seama, dar bineînțeles că o voi muta. Am terminat și partea cea mai dureroasă pentru degetele mele, care nu prea îmi place, recunosc, dar apelez la ea pentru că ea mă ajută cel mai bine să stea pânza dreaptă. Pe spate pânza este așa. Ar fi fost bine dacă acest suport era puțin mai mare, o idee mai mare, dar nu mai am liber niciun suport. Toate suporturile mele au deja niște goblenuri fixate, vi le-am și arătat deja în câteva filmulețe. Acelea mă așteaptă să încep să le cos. Nu știu și când voi face acest lucru, dar pentru proiecte așa de mici, astfel de rame sunt utile, sunt la îndemână, se pot înrăma foarte ușor pânzele și eu această ramă, de exemplu, pot să o iau cu mine, pot să cos și fără să mai pun pe suport. Dacă să pot să filmez mai bine, voi folosi suportul că îmi va fi mie mai ușor. Voi începe cu această culoare, cu acest maro închis de la flori și după aceea voi vedea dacă pot să reușesc să cos cu bine acest verde. Aici, de exemplu, este exact verdele acesta unde am eu rama fixată. Și dacă nu îmi va permite să cos, o voi desface la momentul respectiv. Dacă nu, las la final, când oricum voi da pânza jos de pe ramă și voi coase restul de ață. Voi lăsa aici ața liberă ca să pot să cos. Și în felul acesta mă orientez și în funcție de ceea ce îmi permite rama. Dar respect instrucțiunile, exact și acolo scrie să încep cu culorile mai închise, exact asta voi face. Și cea mai deschisă culoare, bineînțeles că este acest galben deschis, îl voi lăsa la final. Mai avem și un verde mai deschis, la fel va rămâne mai la final. Restul culorilor sunt mai apropiate, nu sunt probleme dacă pot să cos și cu o culoare mai deschisă, nu asta e o problemă. Fiind bumbac, nu se va lua acest puf foarte mult și chiar v-am spus că este un bumbac puțin mai aspru și nu are acele firicele așa ca să se ia firicelele noastre în timpul lucrului. Chiar îmi place această ață și cu siguranță se va vedea foarte frumos și pe goblet. Îmi place la nebunie acest suport că îmi ține foarte bine rama. Am pus niște greutăți pe acest suport pentru că eu filmez cosând pe masă și suportul când stă pe masă nu are chiar atât de multă stabilitate și de obicei pun niște greutăți. Aici am niște greutăți în interiorul acestei cutii și am și aceste greutăți de croitorie, tocmai ca să stea foarte bine suportul și să nu mi se miște în timp ce eu cos. Dacă vreau să reglez, dacă vreau să întorc suportul, pot foarte bine să rulez și ajung și pe spatele pânzei și mi este mai ușor să am acces aici. De obicei dau drumul de acest fluturaș și reglez în așa fel încât să am libertate de coasere. Când vreau să stea fix, strâng și rămâne capătul acesta fix, nu se mai mișcă. Și eu pot să cos foarte ușor. Eu acum am scos un fir, este un fir întreg, având cele 6 fire de ață.
pe care nu pot să-l mai îndoi, adică să am așa, să formez această buclă. Așa că la început, eu când folosesc firul întreg, va trebui să țin cu mâna pe spatele lucrului ca să nu îmi scape ața și în felul acesta eu când cos să trec peste ea. Se mai poate folosi și acel nod de siguranță, însă vă zic sincer că nu-mi place, mi se pare și că risipesc ața, nu-mi place să fac risipă de ață pentru că se poate întâmpla să rămân fără ață. Și așa că eu voi începe să cos și de oriunde încep să cos, când simt ața pe spatele lucrului, o pun în așa fel încât eu să pot să cos peste ea. Mai este un lucru de care trebuie să țin cont. Acum eu trebuie să folosesc punctul jumătate de cruciuliță. Având deja formată deprinderea de acoase cu punctul de goblen foarte mulți ani, trebuie să am grijă ca nu cumva să greșesc și să schimb ordinea punctului. Este o mică diferență între cele două puncte și dacă mintea mea zboară și nu mă mai concentrez, există riscul ca eu să cos cu punctul de goblen. N-ar fi o problemă mare atâta timp cât pe față se vede la fel punctul. Dar pe spatele lucrului, într-adevăr, se va observa. Iar eu mi-am propus să cos cu acest punct și pentru că știu că de obicei ața este gândită pentru acest punct. Dacă fac cumva schimbări, există riscul să nu-mi ajungă ața. Și bineînțeles vreau ca pe spate să fie cumva o egalitate, adică să fie același punct, să se vadă că am cosut cu același punct și să nu cumva să schimb, pentru că punctul de goblen acoperă pânza. Și mi-am propus să cos doar cu acest punct. Ca să încep să cos, va trebui să gândesc această porțiune cumva în așa fel încât să pot să-mi acopăr și ața. De exemplu, dacă iau aceste două puncte, nu va fi suficient să pot să acopăr capătul aței în timp ce cos. Așa că prefer să încep din altă parte.